De-a lungul călătoriei mele pe această planetă magnifică, am fost martor la frumusețea și complexitatea naturii, dar și la impactul profund al omenirii asupra mediului. Un domeniu care are nevoie urgentă de atenția noastră este industria modei. Deși pare greu de crezut, industria modei este unul dintre cei mai mari poluatori din lume, pe locul 2 după petrol. Gândiți-vă la asta. Sunt necesare aproximativ 10.000 de litri de apă pentru a face un singur tricou, o cantitate suficientă pentru a umple 100 de căzi de baie. Majoritatea hainelor vechi, aproximativ 85%, ajung la groapa de gunoi sau sunt arse, eliberând substanțe chimice nocive în atmosferă. Dar nu trebuie să fie așa. Există multe lucruri pe care le putem face pentru a face industria modei mai sustenabilă. În acest film vom explora împreună cum putem fi mai responsabili cu hainele noastre și cum putem contribui la protejarea planetei noastre pentru generațiile viitoare. Priviți în jur. Suntem înconjurați de haine. Dar te-ai oprit vreodată să te gândești la călătoria pe care o parcurg hainele noastre, de la câmpurile de bumbac la rafturile magazinelor și în cele din urmă la dulapurile noastre? Gândește-te la dulapul tău pentru un moment. Câte haine ai pe care rareori le porți? Câte dintre ele au fost purtate doar de câteva ori înainte de a fi date uitării? Adevărul este că mulți dintre noi am acumulat mai multe haine decât avem nevoie. Și când nu mai vrem aceste haine, unde ajung ele? Majoritatea hainelor vechi ajung în gropile de gunoi, unde se descompun lent, eliberând gaze cu efect de seră, sau sunt arse, contribuind la poluarea aerului. Este o realitate inconfortabilă, dar este esențial să fim conștienți de impactul alegerilor noastre vestimentare. Înainte de a arunca o haină veche, ia în considerare opțiunile de refolosire și reparare. O mică ruptură sau un nasture lipsă nu ar trebui să condamne o haină la groapa de gunoi. Învață abilități basic de cusut. Este surprinzător de satisfăcător să repari ceva cu propriile mâini. Dăruiește hainele care nu ți se mai potrivesc sau pe care nu le mai porți prietenilor sau fraților. Organizează un schimb de haine cu prietenii, unde fiecare aduce haine pe care nu le mai poartă și le schimbă între ei. Este o modalitate distractivă și ecologică de a-ți reîmprospăta garderoba, fără a cheltui bani și fără a afecta planeta. Fiecare achiziție este un vot pentru un anumit tip de lume. Când vine vorba de haine, alege calitatea în detrimentul cantității. Cumpără haine care durează mai mult, chiar dacă asta înseamnă să investești un pic mai mult inițial. Alege materiale naturale, cum ar fi bumbacul organic, lâna sau inul, ori de câte ori este posibil. Aceste materiale sunt biodegradabile și nu eliberează substanțe chimice nocive în mediu. Gândește-te de 2 ori înainte să cumperi haine noi. Chiar am nevoie de asta. Chiar și atunci când o haină a ajuns la sfârșitul vieții sale utile, există încă o mulțime de lucruri creative pe care le poți face cu ea. Donează hainele pe care nu le mai porți organizațiilor caritabile sau centrelor de colectare. Transformă hainele vechi în ceva nou și util, cum ar fi o geantă din blugi vechi, o față de pernă din o cămașă veche sau o pătură din resturi de materiale. Explorează magazinele second-hand. Nu numai că vei găsi piese unice, dar vei da și o nouă viață unor haine care altfel ar fi ajuns la gunoi. Fiecare gest contează. Transformarea industriei modei într-una mai sustenabilă este o responsabilitate colectivă, dar fiecare dintre noi poate face o diferență prin acțiuni mici, dar semnificative. Ai grijă de hainele tale ca să dureze mai mult. Spală-le la temperatura potrivită, usucă-le, repară-le la timp. Învață cum să recunoști hainele de calitate, care sunt făcute să dureze. Începe un schimb de haine cu prietenii sau colegii. Donează hainele din care ai crescut sau pe care nu le mai porți. Și cel mai important, spune și altora ce ai învățat. Cu cât mai mulți oameni sunt conștienți de impactul modei asupra mediului, cu atât mai repede vom putea face o schimbare. Vestea bună este că tot mai multe companii de îmbrăcăminte adoptă practici sustenabile și caută modalități inovatoare de a reduce impactul lor asupra mediului.
Unele companii fac acum pantofi din sticle de plastic reciclate, transformând deșeurile în produse utile și elegante. Știați că blugii vechi pot fi transformați în izolație pentru case, oferind o alternativă ecologică la materialele tradiționale de construcție? Unele magazine își primesc înapoi hainele vechi pentru reciclare, închizând bucla și reducând cantitatea de deșeuri textile. Plante precum bambusul, care crește rapid și necesită mai puțină apă și pesticide, pot fi folosite pentru a face haine ecologice și durabile. Data viitoare când mergi la cumpărături pentru haine noi, ia o pauză și pune-ți câteva întrebări cheie. Întreabă-te: voi purta acest lucru de cel puțin 10 ori? Această regulă simplă te poate ajuta să eviți achizițiile impulsive și să te concentrezi pe piese versatile pe care le vei purta cu adevărat. Este bine făcut? O haină bine făcută din materiale de calitate va rezista mai mult timp și va necesita mai puține spălări și reparații. Am deja ceva similar? Evită să cumperi duplicate ale unor haine pe care le ai deja în garderoba ta. Pot să împrumut asta în loc să o cumpăr? Pentru ocazii speciale sau pentru a experimenta cu stiluri noi, ia în considerare închirierea sau împrumutarea hainelor în loc să le cumperi. Călătoria către o industrie a modei mai sustenabilă începe cu fiecare dintre noi. Fii un cumpărător inteligent, alege calitatea în detrimentul cantității și investește în piese atemporale pe care le vei purta cu drag mulți ani de acum înainte. Ai grijă de hainele tale ca să dureze mai mult și repară-le atunci când este necesar. Reciclează și donează hainele pe care nu le mai porți, oferindu-le o nouă viață și evitând să ajungă la groapa de gunoi. Și cel mai important, împărtășește ce ai învățat cu prietenii și familia ta. Cu cât mai mulți oameni sunt conștienți de impactul modei asupra mediului, cu atât mai repede vom putea face o schimbare. Ține minte, fiecare acțiune mică contează. Când lucrăm toți împreună pentru a face alegeri mai bune în privința hainelor noastre, ajutăm la protejarea planetei pentru generațiile viitoare. Economia circulară nu înseamnă doar reciclare, înseamnă să gândim diferit despre cum folosim lucrurile și să facem alegeri care ajută mediul înconjurător. Învățând despre aceste probleme acum, faci deja primul pas spre a fi parte din soluție. Care va fi prima ta acțiune pentru a ajuta la făcutul modei mai prietenoasă cu mediul?